Irinel Popescu, candidatul alianței PSD-PC în Colegiul 2 Senat Craiova, s-a întâlnit recent cu primarul municipiului Antonie Solomon. Cele două personalități dolgene au discutat despre problemele locuitorilor orașului și despre neajunsurile acestora. Pentru mine este o onoare că profesorul Irinel Popescu își găsește timp să treacă pragul primăriei pentru a sta de vorbă cu primarul Craiovei, fiindcă dânsul are și această calitate de cetățean de onoare al Craiovei. Repet, ne-a făcut o mare onoare că a acceptat acest titlu care i s-a conferit într-o ședință extraordinară. Am găsit un corespondent în lumea medicală extraordinar, a ajutat foarte multă lume din Craiova. Am dat telefoane, mi s-a răspuns la telefon, deci practic a făcut mult bine oamenilor. Și eu mă atașez de astfel de oameni, cei care iubesc cu adevărat viața și oamenii, cu ce e bun și ce e rău în el. Atunci când candidezi pentru Parlament într-un mare oraș, cu atât mai mult în această variantă a votului uninominal, după părerea mea, ești obligat să-ți prezinți programul electoral și oferta electorală primarului acestui oraș. Colegiul 2 Senat cuprinde cartiere întregi unde populația se confruntă cu sărăcia, lipsa infrastructurii și șomajul. Pentru a putea îmbunătăți traiul craiovenilor, Irinel Popescu și Antonie Solomon au convenit împreună un plan de urgență pentru cetatea Băniei. Brucan spunea că o să ne schimbăm mentalitatea în 20 de ani. Am râs atunci tot și l-am făcut, mă rog, în fel și chip. Dar cu Irinel Popescu poate că o să o facem mai repede, dacă nu o să mai stăm încă 20 de ani, după spusele lui Brucan. Cred că vreo 40 de ani trebuie să gândim ca occidentali. Imediat ce va fi ales senator, eminentul profesor va iniția în Parlament o serie de legi care vizează Craiova și județul Dolj. Speranța mea pentru viitor este că mult mai mult decât am putut să fac până acum pentru Craiova, o să reușesc să fac în viitor și, bineînțeles, totul ține de o foarte bună colaborare cu primarul lor. Este un om admirabil și e o cinste pentru noi, pentru Craioveni, că îl avem candidat pentru Parlamentul României.